Uită-te la tipul ăsta cu pielea portocalie. A stat pe Marte o vreme, motiv pentru care arată ca și cum ar fi folosit o nuanță greșită de autobronzant. Vezi tu, toți acei carotenoizi din morcov, cartofi dulci, ardei, roșii și dovleci îl protejează de razele UV. Cu cât mănâncă mai mult, cu atât devine mai portocaliu. Iar în ceea ce privește robustețea lui, totul se datorează gravitației marțiene. Gravitația de aici ne face să ne percepem greutatea în mod diferit. Iar dacă vrei să fii tare pe Marte, trebuie să mănânci mult. De exemplu, dacă cineva cântărește 68 de kilograme pe Pământ, pe Marte se simte ca și cum ar avea sub 25 de kilograme. Așadar, mâncatul în exces poate reduce decalajul dintre gravitație și greutate. Mercur e ceva cu totul diferit. Aici e mai fierbinte decât asfaltul din deșert ziua, dar mai rece decât castelul Elsei noaptea. Ar trebui să fie făcut din metal cu un punct de topire ridicat pentru a putea supraviețui aici. Dar noi, oamenii obișnuiți, ne-am topi la propriu. Chiar dacă Mercur e cea mai apropiată planetă de Soare, Venus e cea mai fierbinte. Cum e viața pe Venus? Aș spune mai degrabă viața pe geamănul malefic al Soarelui. Temperatura medie aici se situează în mod obișnuit în jurul valorii de 466 de grade Celsius. Supraviețuirea la punctul de fierbere al apei sau în căldura extremă de pe Venus e o provocare pentru majoritatea speciilor terestre. Doar câțiva aleși pot îndura temperaturi fierbinți, ceilalți fug la Starbucks pentru un latte cu gheață la primele raze ale Soarelui de primăvară. Așadar, nicio ființă umană nu poate evolua suficient pentru a supraviețui pe Venus. Singurele creaturi care ar putea prospera acolo sunt probabil tardigradele și ciudații ăia care pun sos picant pe orice. Te întreb ce sunt tardigradele? Ei bine, sunt niște creaturi minuscule și adorabile, asemănătoare unor omizi cu o rezistență remarcabilă. Ele pot îndura apa clocotită, adâncurile unei gropi marine și vidul glacial și lipsi de lumina al spațiului. Recent, tardigradele au fost incluse într-un studiu științific la bordul unei nave spațiale, care din păcate s-a prăbușit pe lună. Savanții speculează că e posibil ca tardigradele să fi supraviețuit impactului. Hei, ți-ar plăcea să te transformi în această creatură și să trăiești pe Venus? Am terminat cu planetele terestre. Hai să trecem la giganții gazoși. Acum, uită-te la acest tip de pe Saturn. Are notătoare, nu brațe, și niște găuri mici fără pavilioane externe în loc de urechi obișnuite. Cea mai mare parte a acestui gigant gazos e mai rece decât inima fostului tău iubit, deoarece temperatura e de aproximativ -140 de grade Celsius. Lucrurile stau cam la fel pe Jupiter, așa că probabil să te transformi într-o focă și să te răcorești acolo nu e o idee atât de rea. Măcar acolo poți trăi fără chirie. Și nici nu vreau să pomenesc de Neptun și Uranus. Aceștia sunt giganți de gheață fără suprafață solidă, așa că tipii ăia cu gheare ascuțite pe care îi vezi în filme, da, nu există. În plus, aceste două planete nu sunt tocmai ospitaliere pentru viață. Rămân la cartofii mei dulci de pe Marte, dacă nu te superi!